Astăzi, Consiliul Local al Municipiului Drobeta Turnu Severin a avut ședința ordinară a lunii aprilie. 10 de proiecte importante au fost discutate și aprobate, printre care și reabilitarea celor mai importante obiective turistice din oraș. Mai multe proiecte importante pentru municipiul nostru au fost discutate în ședința de astăzi. Printre acestea s-a aprobat și vânzarea locuințelor de tip ANL către cei care au deja contracte de închiriere și au solicitat acest lucru. De asemenea, cele mai importante obiective turistice din Severin, precum Cetatea Medievală, Castelul Artelor și Palatul Culturii Teodor Costescu, vor fi reabilitate. Astăzi am avut ședința ordinară a Consiliului Local al Municipiului Drobeta Turnu Severin. La această ședință au fost discutate mai multe proiecte importante pentru comunitate, importante pentru severineni. Am actualizat taxele și impozitele locale pentru anul 2023 cu rata inflației. Asta este procedura prevăzută de lege și a trebuit să ne supunem din acest punct de vedere dispozițiilor legale. De asemenea, au fost aprobate vânzările de locuințe ANL către cei care au contract de închiriere de ani de zile acolo și au făcut solicitare în sensul acesta de a le cumpăra. Consiliul Local având atribuții în acest sens de a aproba vânzarea acestora. De asemenea, am aprobat astăzi depunerea a două proiecte pentru reabilitarea și înzestrarea cetății medievale a Severinului, Castelul Artelor și Palatului Culturii Teodor Costescu, proiecte care să fie finanțate prin fondul cultural din cadrul Ministerului Culturii. De asemenea, am mai avut și alte proiecte care au fost care țin de viața de zi cu zi, să zic așa, a severinenilor. Totodată, în cadrul acestei ședințe s-a hotărât acordarea titlului de cetățean de onoare Angelicăi Stoican pentru contribuția de îmbogățirea patrimoniului cultural din Drobeta Turnu Severin.